Astăzi vorbim despre iubire. Iubirea de teatru. Iubirea care se naște odată cu noi. Iubirea pe care o conștientizăm în clipa în care ne uităm în ochii părinților noștri. Se uită la fel și ei la noi. Și de fiecare dată când facem un gest sau un zâmbet sau un lucru cât de mărunt, simțim bucuria în ochii lor. Această iubire continuă și mai târziu, când creștem, când începem să vorbim, când facem primii pași. Această iubire, iubirea de teatru, crește odată cu noi. Și în momentul când devenim adulți, ne alegem această meserie minunată, care ne ajută să transmitem mai departe această iubire și celorlalți. Totul devine frumos, extraordinar, minunat. Această iubire durează pe parcursul întregii vieți, chiar și în clipele când nu o să mai fim aici, chiar și după, prin ceea ce am transmis în spectacolele noastre, în arta noastră, în iubirea noastră de teatru.